Bună ziua! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi aș vrea să lucrăm împreună această bentiță. Mie mi-a plăcut tare mult modelul. Mi s-a părut foarte vesel. Așadar, fără prea multe alte discuții, zic să trecem la treabă. Și pentru a lucra acest proiect vom avea nevoie de fir. Eu voi lucra cu acest fir Air de la Drops. O croșetă de 3,5 și umplutură hipoalergică pentru jucării sau, mă rog, cred că voi știți denumirile mai bine decât mine. Și vom face 4 astfel de părți, da? Facem prima și vom tăia așa firele și pe a doua nu vom tăia firul când o terminăm pentru că va trebui să unim. La mine, dacă vă uitați, rămân un pic de spații, se vede puțin umplutura dinăuntru. Dacă vreți să nu se vadă, ori lucrați cu o croșetă mai mică, ori puneți firul în două, ori faceți ceva săculeț pentru pus înăuntru și atunci nu o să se vadă, o să se vadă eventual culoarea acelui săculeț. Și acum, pentru că eu am unul deja făcut și de la cea de-a doua am prima parte, vom face încă o parte pentru a uni aceste două bucăți și vom începe prin a face 4 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4 și le vom uni într-un cerc. Și eu acum voi lucra peste acest fir și voi face 2 ochiuri de lanț. Sunt luat în considerare ca și primul picioruș. Și apoi 11 piciorușe înalte în interiorul acestor ochiuri de lanț. 1, luăm ață după croșetă, introduc aici în cerc, voi scoate firul, la gât trag prin primele două și voi trage prin următoarele două. Și așa am un picioruș înalt. Și așa trebuie să fac 11. 1, 2, 3, 4 și acum voi face un picioruș alunecat aici în cel de-al doilea ochi de lanț de la începutul rândului. Și voi face 2 piciorușe înalte. 2 ochiuri de lanț, am să zic. Și acum 2 piciorușe înalte în fiecare ochi. 1, 2, 2 în fiecare spațiu câte 2. 1, 2 în același spațiu. Și fac treaba asta până la sfârșit și vom avea 11 grupuri de câte 2 piciorușe înalte în fiecare spațiu. Am ajuns la finalul rândului și voi uni iarăși aici în cel de-al doilea ochi de lanț de la începutul rândului. Și acum 2 ochiuri de lanț. În următorul spațiu voi face 2 piciorușe înalte în același spațiu. Un picioruș înalt în următorul. 2 piciorușe înalte în următorul spațiu. Un picioruș înalt în următorul. Și făcând așa 2, 1, 2, 1, 2, 1, eu aici am făcut ultimile 2 și aici trebuie să fac 1. Dar noi va trebui să terminăm cu 2 piciorușe în același spațiu și va trebui, în mod normal, noi acum avem 11 spații din acestea cu câte 2 piciorușe înalte în ele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dar trebuie să avem 12. Și atunci, aici la final, unde noi am făcut cele 2 ochiuri de lanț la început, în același spațiu eu voi face 2 piciorușe înalte. Și așa terminăm grupurile de câte 2 piciorușe înalte și avem 12. Și voi face aici în
cel de-al doilea ochi, un picioruș alunecat. Și acum avem de făcut ultimul rând. Deci am făcut piciorușul alunecat, aici avem primul V, adică primele două ochiuri de la rândul, piciorușe înalte de la rândul anterior lucrate și aici în primul ochi voi introduce croșeta și voi face un picioruș scurt. În următorul ochi voi lua firul după croșetă, mă duc în următorul ochi și voi face o jumătate de picioruș înalt, adică am luat așa 3 fire pe croșetă și voi trage prin toate cele 3. Și în același spațiu voi mai face un picioruș înalt. Iau iarăși ață după croșetă, introduc în același spațiu, scot cele 3 bucle, trag prin primele 2 și prind și trag și prin următoarele 2. Și așa avem un picioruș înalt. În următoarele 5 ochiuri de la rândul anterior vom face câte 2 piciorușe înalte. 1, 2, în același spațiu. 1, 2. Deja avem 2. 1, 2. Avem 3. 1, 2. Avem 4. 1, 2 și avem 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Acum, în următoarele 2, câte un picioruș înalt în fiecare. 1 în următorul ochi, încă 1. În următoarele 2 jumătăți de picioruș în fiecare. Am agățat firul după croșetă, agăț din nou firul și trag prin toate 3. Și am făcut 1. În următorul ochi, încă 1. Acum, 4 piciorușe scurte. Nu iau ață după croșetă, voi introduce în următorul spațiu croșeta și trag firul și scot prin ambele. Următorul, picioruș scurt, 2. În următorul, picioruș scurt, 3. În următorul, picioruș scurt, 4. Acum, în următorul, o jumătate de picioruș. Am agățat firul, am introdus croșeta și trec prin toate 3. În următorul, un picioruș înalt. În următorul, 3 piciorușe înalte în același spațiu. 1, 2, 3. În următorul, un picioruș înalt. În următorul, o jumătate de picioruș înalt. În următoarele 4, câte un picioruș scurt. 1, 2, 3, 4. În următoarele 2, câte o jumătate de picioruș înalt. 1, 2. În următoarele 2, câte un picioruș înalt. 1, 2. Acum avem de făcut 5 piciorușe, 5 ochiuri din acestea cu câte 2 piciorușe înalte în fiecare. 1, în același spațiu 2 și avem un prim ochi. 1, 2 și avem al doilea ochi. 1, 2 și avem al treilea ochi. 1, 2, 4 ochiuri și 1, 2, al cincelea ochi. În următorul spațiu vom face în felul următor. Un picioruș înalt și o jumătate de picioruș în același spațiu. Și în următorul ochi vom face un picioruș scurt. Și în acest moment, practic, noi am terminat această parte
și va trebui să le unim. Și ce vom face? Vom pune față la față. Firul acesta de lucru va rămâne cumva între cele două părți lucrate de către noi și vom face în felul următor. Mă voi duce aici prin bucla asta din spate. Firul va trebui să rămână cumva sub croșetă, da? Și mă duc în partea cealaltă și prin bucla asta, tot din spate sau dinspre mine, voi introduce croșeta și voi trage firul odată prin acea buclă și odată prin acestea două de aici. Continuăm. În următorul ochi mă duc pe bucla din spate, mă duc dincoace unde am următorul ochi și voi introduce croșeta prin bucla, practic e tot din spate a lucrului, și voi trage firul prin acea buclă, prin acesta și prin aceasta. Și am închis două ochiuri. Mă duc în următoarea. 1, 2, prind firul și trag prin toate. Să încerc să vă arăt și mai de aproape. Deci introduc așa, firul pe dedesubt, mă duc aici și agăț firul și trag prin ambele. Și voi face treaba asta până aproape de final, să-mi rămână un pic de spațiu pe unde voi introduce umplutura. Continui așa și vă arăt imediat cum facem. În acest moment eu mai am un mic spațiu aici și voi lua această umplutură. Nu vreau să fie nici foarte umflate, nici foarte puțin în ele. Asta e deja în funcție de cum vreți voi să fie. Atunci când eu zic că e perfect așa. Și acum voi continua să îmi închid aceste ochiuri până ajung aici și vă arăt imediat cum facem în continuare. Și ultimul ochi. Am ieșit, cred că, din cadru. Nu reușesc să bag croșeta în acest ultim ochi. Gata. Am reușit. Și voi tăia o bucățică de fir. Voi mai trage o dată așa. Și ulterior îl voi ascunde în interiorul acestei inimioare. Și acum, ca să facem bentița de peste cap, voi veți lua ce fir vreți voi. Puteți să faceți cu aceeași nuanță, puteți să faceți cu alt fir, puteți să faceți cu ce vreți voi. Eu voi lua acest fir de Merino Baby plus un fir de mohair cu mătase, ca să aibă un pic de puf, așa cum are și acest fir. Puteți să le puneți în aceeași nuanță sau în nuanțe diferite. Asta este ceva la alegerea voastră. Și voi lua aceste două fire, voi lua inimioara și țineți cont care parte vreți să fie în afară. Să zicem că eu vreau să fie așa. Mă duc aici, unde s-au format aceste veuri de la cum am închis noi ochiurile, și voi face în felul următor. Vreau să am două ochiuri în partea asta, cel din mijloc și două ochiuri în partea cealaltă. Și voi face în felul următor. Voi introduce croșeta aici în primul V și voi face pur și simplu un ochi de lanț. Firul ăsta îl trag pe aici și voi lucra celelalte ochiuri peste el. În următorul ochi, din nou, prind V-ul, da? Deci am introdus croșeta acolo în ochiul format și voi face un nou picioruș. Înainte să-l fac pe ăsta aici unde am făcut noi un ochi de lanț, voi mai face în același spațiu
un picioruș scurt. Și așa îmi va fi mai ușor data viitoare să fac aici în ochiul ăsta un picioruș. Mă duc în următorul și voi face un picioruș scurt. Aici cum este? Aici în V voi lua ața după croșetă și voi face tot așa prin V o jumătate de picioruș înalt. Și în următorul V un picioruș scurt. Și în următorul V un alt picioruș scurt. Și în felul acesta am cele 5 ochiuri lucrate. Și acum, depinde ce vreți voi să faceți. Vreți să lucrați piciorușe înalte, faceți 2 ochiuri de lanț, întoarceți lucru și în același spațiu veți face un picioruș înalt. Și apoi încă 5. 1, încă 4 am vrut să zic. În total trebuie să fie 5. 2, 3 și 4. Și din nou, 2 ochiuri de lanț, întorc lucru în același spațiu, un picioruș înalt. Dar aici puteți să faceți piciorușe înalte, scurte, ochiuri prin fața ochiului, prin spatele, adică aceste piciorușe. Totul depinde de ce vreți voi sau cum vreți voi să fie. Pentru mine asta este varianta cea mai, aș spune eu, ușoară. Și voi continua să fac aceste piciorușe până când dimensiunea acestei bentițe va veni inimioara asta pe ureche, bentița asta peste cap și inimioara cealaltă, deci practic bentița unde ar trebui să o unesc eu cu această bucată, să vină exact peste cap și ele două să-mi vină perfect pe urechi. Eu continui să fac așa și vă arăt după aia cum unim. Am terminat de făcut bentița asta și am făcut și șnurul și o să vă arăt în partea elaltă cum facem. Și acum vreau să vă spun așa. Eu am zis că astea să vină exact la jumătatea urechii și atunci am măsurat exact de la jumătatea urechii mele, de la, cum să spun, exact de la jumătate, de unde ar veni acoperite urechile, peste cap, eu am 35 de centimetri. Dar treaba asta se întinde, da? Și întinzându-se, eu am făcut să aibă de aici, de la jumătate și până în partea cealaltă, aproximativ 31-32 de centimetri. Automat, fiind cusute, când eu întind, ele se vor, treaba asta se va lungi și atunci nu vreau nici să vină foarte lung. Și aici am terminat de făcut rândul și pur și simplu o să scot așa firul și cu acul voi coase în partea cealaltă. Da? Deci am să fac această prindere cu acul, n-am vrut să o fac cu croșeta, pentru că atunci când fac cu croșeta mi-ar fi rămas un rând aici și nu s-ar fi văzut cum este în partea asta la altă. Din cauza asta am ales varianta de a face cu acul. Și voi pune firul în ac și mă voi duce aici. Ăsta este jumătatea 1, 2, deci astea două de aici și voi face în felul următor. Voi introduce pur și simplu acul așa și am să mă mai duc o dată în partea asta roz și mă voi duce la următorul ochi și voi face la fel. Voi alegeți prinderea care vă place vouă cel mai mult, nu e obligatoriu să faceți așa, puteți să faceți și direct cu
croșeta, nu e niciun fel de problemă. Dar v-am spus, eu am ales varianta asta. Puteți, de exemplu, să faceți de 2 ori în același spațiu, ca să vină cumva mai pline aceste ochiuri. Se văd ca piciorușele de la ochiurile scurte dacă faci de 2 ori prin același ochi. Și atunci am să fac treaba asta exact așa, de 2 ori. Am făcut o dată și mai fac o dată în același ochi. Și acum va trebui să ascund firul ca să se cunoască, ca să nu se mai cunoască, să se vadă frumos. Și ce va trebui să facem? Să facem și partea cealaltă. Și pentru asta voi lua din nou firul meu de la inimioare și vom face în felul următor. Voi face așa și voi face aici un ochi de lanț. Și în cercul ăsta magic voi face un picioruș scurt, o jumătate de picioruș, 3 piciorușe înalte, 2, 3, o jumătate de picioruș scurt, un picioruș scurt, 2 ochiuri de lanț, un picioruș scurt, o jumătate de picioruș înalt, 3 piciorușe înalte, 1, 2 și 3, o jumătate de picioruș înalt și un picioruș scurt. Și pur și simplu strâng de firul acesta peste care am lucrat aceste ochiuri și avem o mini inimioară. Voi tăia un fir suficient cât să pot după aia să-l ascund și voi face aici un picioruș așa alunecat. Și ochiurile astea două le voi băga în ac, ochiurile, nu, capetele astea două de ață le voi băga în ac și le voi ascunde aici în mijloc, printre aceste ochiuri. Și pe urmă iau fir roz, eu asta e bucățica care mi-a mai rămas, e mai mult decât suficientă. Am să o împart în două, nu de alta, dar oricum nu o să mai am ce face cu ce rămâne. Și mă duc, o să ascund după aia ochiurile. Mă duc aici, în cercul ăsta magic și pur și simplu trag jumătatea asta de fir așa. Și acum împart firul în două și pe acesta de jos, de pe degetul ăsta, îl dau așa peste croșetă și cu celălalt fac un picioruș scurt. Cel de pe degetul mare îl dau peste croșetă, cu celălalt voi face un picioruș scurt sau alunecat sau cum vreți voi să-i ziceți. Și în felul ăsta fac un șnur cât vreau eu să fie de lung. Am să lucrez așa până am dimensiunea aproximativ cât și celălalt și vă arăt cum îl prindem de proiect. Am terminat și acest șnur, voi face aici un nod ca să nu mi se desfacă și va trebui pur și simplu să leg de inimioara noastră voi introduce croșeta
în felul acesta și voi trage firul dintr-o parte în cealaltă. Voi face și aici un nod. Eu am consumat toată ața pe care am avut-o, dar voi, de exemplu, dacă faceți șnurul din o bobină, dintr-un ghem și puneți începutul de fir și capătul de fir, atunci nu va trebui să stați să vedeți cât de mult fir veți avea nevoie, pentru că în momentul în care terminați, doar tăiați firul și vă rămâne bobina la fel. Acum tot ce va trebui să fac este să ascund aceste două capete cu croșeta, cu acul, cum vă este mai ușor. Și practic aceasta este bentița noastră de încălzit urechile. Mi-a fost foarte drag acest model. Sper să vă placă și vouă să-l lucrați. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Vă doresc sănătate multă, spor în tot ceea ce faceți și să ne vedem cu bine la un nou tutorial.